ce? Полей. Am spus la tabără. Am Spus la tabără să zic. încerc să uit că ți Am să ghet Dar nu, că el nu poate nota, nu-l pune. Ну давай, какие las mâinile și trebuia să... Lasă. Daniel e Daniel. Nu sări între ei ăștia, că e greu să sucă. Dă-le înapoi. Păi și-o păți picior. Nu știu. Pașca, am plecat? Hai. Ui, am utri și înalt. Jazna. Mamă! Mă, ta. Ui, sucă! Ia și mă mergează. Nu văd. Și tot cu discurile. Dar mai veți să-ți vărâți tot locul chei. Salam! Давай, Пашка! Стой! Ой, ой! Ой, Пашка, суки, ебать! А ты Кинан? Кинан! Dar eu mă gruzesc. Da, și? Zice. Și mă le-a filmează tot. Filmează. Daniel? Suntem viator de doi. Charlie Chaplin. Da. Самарат. Vrei să mai dai? Пашка, ce nu poate lăsa și-l scris, aveți? Dar el nu poate. Nu poate. Dar nu-i place adrenalin. Bля, vreau să încerc și dăm timp. Oi, pe ce băi scapă, oi, Dar să stai tu să-i scoți. Da eu. Бомбочка таранцу vrei. Pașca, dacă ți urbi gâtul ciușit. Ладно, я бомбочка. Da, dacă stai așa. Толян. Dar теперь, Вадим, кайсай, дай тут сколько надо. Ой, скелет, номер хвалит. Ну, ты не мой Данил, посмотрел на меня. Данил. Das non mi melo, perché Daniel. Ma non mi Daniel. Iar un găjă. Dar pe de asta să arătam să tu. I'm going down. Толян, а мой сильнее не один копак. Ты стай. I'm going. Пашка, видишь, это мощь.